Bună ziua, o nouă ediție a conversațiilor noastre minunate, Classic Talks. Sunt Alice Năstase Buciuta, o mare iubitoare a produselor Farmec și discuția noastră are loc în magazinul Farmec din Cluj. Suntem la Cluj, acasă, la noi, cu Georgiana Spătaru, invitata de astăzi a conversației noastre, psiholog, inițiatoarea comunității Exerciții de Fericire, specialistă în tot ceea ce ține de devenirea noastră într-o fericire și într-o frumusețe, de ce nu? Îți mulțumesc, Georgiana Spătaru, că ai acceptat invitația noastră. Sunt fericită să fiu aici. Este un loc în care eu vin des, în magazinul Farmec din Cluj. Sau se vorbește des la noi în casă despre asta și de cele mai multe ori cu direcție, să te duci la Farmec. Să te duci ca să cumperi produse pentru întreaga familie, pentru tine, sigur le folosești, negreșit. Chiar cei cu care suntem astăzi aici, cu adevărat le-am spus că toată casa noastră este, în toată casa noastră sunt produsele Farmec. Și ce bine că ești tu aici și suntem împreună într-un loc familiar pentru mine. Mă simt mai bine că sunt într-un loc atât de familiar. Vorbim astăzi despre frumusețe, vorbim despre cum ne așezăm în vârstele noastre și în noile înțelesuri ale frumuseții, despre cum integrăm transformările care vin odată cu vârsta și recunoaștem că uneori ne este greu. Ne este greu să ne uităm în oglindă și să vedem că a apărut un rid, că ceva s-a schimbat la noi, că poate tenul nostru nu mai are frăgezimea de odinioară. Cum asimilăm lucrurile acestea și cum le facem să fie firești, să fie frumoase, să fie plăcute, să facă parte din devenirea noastră? Procesul acesta de intrare în viață, cum îmi place mie să-l văd, când ne desprindem din adolescență, trecem de primele etape ale tinereții, mergem spre reala explozie, da, a vieții, numim asta începutul maturizării. Și, cum spuneam, acest proces al maturizării, al intrării în seninătatea vieții, în concluziile ei, poate că este cel mai sonor. Să spun simplu, poate că realizând că îmbătrânim, se aud multe în noi, ies la suprafață multe voci în noi și acesta este cel mai sonor, dar nu este deloc lipsit și atunci când trecem, uite, la vârsta majoratului, la 25 de ani sau la 30 unele dintre noi, la 35 și la 40 altele, avem niște limite, niște momente cheie în care strigă ceva în noi, din noi. Este până la urmă o reevaluare a ce speram la un moment dat să experimentăm, a dorințelor pe care ni le-am pus să le trăim, a vizualizărilor pe care le-am făcut despre noi și timpul face să sune clopoțelul, face să ne aducem aminte că poate mai aveam ceva de împlinit sau chiar să trăim cu recunoștință că iată am împlinit. Timpul este și împlinirea unor vârste este această voce, acest clopoțel, da? Cum i-am spus, care te face să dai paginile, să te uiți înapoi. Și ce să te întreb? Te uiți și care este întrebarea pe care trebuie să ne-o adresăm atunci când privim în urmă? Și în raport cu împlinirile noastre, dar și cu frumusețea noastră. Eu cred că sunt multe întrebări. În funcție de locul în care ne prinde întrebarea asta, putem genera multe întrebări. Cum am ajuns aici și de ce n-am ajuns acolo? Ce-mi doresc pentru mâine? Cum am trăit așa? De multe ori ne întrebăm, oare cum am putut să trăiesc 45 de ani așa? Poate ne prinde întrebarea asta în fața unui rid, în fața unei oglinzi, la ceas de aparentă sărbătoare, pentru că împlinirea unei vârste e un moment în care se deschide șampania. Dar
Adevărata sărbătoare vine din răspunsurile la aceste întrebări. Întrebările nu sunt întotdeauna conștiente. Nu mereu ne raportăm la noi înșine de vis-a-vis de masă, uitându-ne la realizările, parcursul nostru, trăirile, emoțiile noastre. Ci aceste întrebări uneori vin prin ceilalți, prin experiențele pe care viața ni le aduce. E un proces pe care de multe ori îl aduc în ședințele de terapie cu persoanele cu care lucrez, mai ales cu femeile cu care lucrez. Acest proces e simplu. Ne uităm la ce speram la 16 ani să trăiască femeia de la 45, de la 50, dar de la 108. Și apoi mergem, facem câțiva pași și vizualizăm femeia de la 30 de ani care șlefuise dorințele, le îmbrăcase diferit, le-a dat un alt sens, poate. Și facem această drumeție, această vizualizare până în momentul în care avem 108 ani și ne uităm înapoi. Vrei să spui că avem, de fapt, o responsabilitate față de tânăra care am fost și până la urmă e un sfat pe care îl putem da femeilor tinere să-și privească cu simț de răspundere viața, nu? Tocmai din perspectiva aceasta a drumului înainte și înapoi imaginar pe linia vieții pe care îl putem face, să fim atente ce facem cu viața noastră, să nu ne risipim, nu? Sau ca să ieșim din vibrația asta de povață, noi, surorile mai mari, mamele lor, prietenele lor, iată, aflate acum în această conversație, m-aș raporta la ideea că dacă avem noroc, putem să ne trăim viața de trei ori bune. Odată de aici, din momentul în care suntem acum, mai ales în tinerețe, văzându-ne, vizualizându-ne, imaginându-ne, sperând la viața noastră bună, la iubirea noastră, la bucuria noastră de viață, la bogăția vieții, sperând la inspirație, la libertate. Apoi, a doua oară, clar ne trăim, cum spuneam, aceste aniversări în care, că vrem, că nu vrem, fie noi ne punem întrebări, cum pare, ce am realizat până acum, ce am făcut până acum, cum am trăit până acum, fie vin cei din afară și ni le pun, că ne trezim comparându-ne cu cei din jur, ori că viața face să ne întrebăm câte ceva, cum am putut să, da? Și a treia oară ne trăim, putem să ne trăim viața uitându-ne dinapoi în față. Și ăsta ar fi un îndemn pe care l-aș da tuturor oamenilor, nu doar femeilor, să ia în considerare că ne putem trăi viața de vreo trei ori. Odată proiectând-o, în al doilea rând trăind-o și în al treilea rând recunoscându-ne viața și chiar recunoscându-ne în recunoștința pe care o purtăm devenirii noastre. Cum se văd lucrurile acestea și din perspectiva strictă a frumuseții până la urmă? Eu mărturisesc că nu am acordat nicio importanță frumuseții atunci când eram foarte tânără. Tot ce aveam, purtam în modul cel mai firesc, nu mă îngrijeam deloc, nu foloseam niciun fel de cremă, niciun fel de artificiu, nu-mi trebuia nimic, mă arătam și atât, dar pe parcurs am înțeles că e nevoie de un pic de atenție în plus, iar după ce am trecut de 40 de ani, mai ales de 40-45 de ani, am început să înțeleg că avem o responsabilitate și față de frumusețea noastră și lucrurile cu care am fost înzestrate și că atunci când suntem îngrijite, pur și simplu lucrurile vin bine pentru noi și dinăuntru și din afară. Nu știu cum. Deci eu cred că avem o răspundere față de frumusețea noastră tot așa, pe linia timpului și din trecut și dinspre viitor. Și produsele acestea pe care le avem lângă noi, până la urmă, sunt un bun ajutor, un ajutor terapeutic.
terapeutic și estetic, evident. Și estetic, dar și care încorporează în ele multă știință, multă cercetare. Sunt produse actuale, produse competitive pe piața unor produse extraordinare. Avem și componenta asta de dragoste față de ceea ce înseamnă pentru noi Gerovital de atâta vreme. Bineînțeles, este emoția noastră înglobată de atâtea generații, dar și mândria că avem produse de cea mai bună calitate, care au fost realizate după multe studii, după multe cercetări și care au ingrediente de cea mai grozavă calitate. Cum ne privim frumusețea și cum gestionăm păstrarea ei până la urmă prin toate vârstele frumuseții și ale devenirii noastre? Eu am trăit acest tablou pe care îl descrii tu, m-am născut în el și o să-ți povestesc cum. Bunica mea a moștenit o frumusețe evidentă. Era o femeie evident frumoasă, care așa se trezea dimineața și care nu rămânea atât. Pentru mine, crema Doina este moștenirea frumuseții. Adică crema Doina este laptele Doina, laptele, da, pe care îl aveam și noi în casă, da. Este simbolul pe care îl vizualizez, mi-l imaginez atunci când văd și simt că am moștenit darul bucuriei de sine și bucuriei că sunt femeie de la bunica mea. Vis-a-vis de asta este mama mea, care este o femeie deșteaptă, care este o femeie practică. Și frumoasă, și mama ta e o femeie frumoasă. Este o femeie frumoasă, dar care nu a prețuit asta și a fost o femeie și este în continuare o femeie, spune a fost o femeie de carieră pentru că este anul în care a ieșit la pensie. Și s-a sărbătorit ea pe ea însăși prin calitățile extraordinare de pedagog, de director de școală, de mamă, de soție. E un om care s-a dăruit întru totul celorlalți prin a face pentru ceilalți și poate mai puțin pentru ea însăși. Și atunci am crescut în acest tablou. Bunica mea, arătându-se frumoasă lumii și oferind perspectiva de frumusețe lumii, trăind-o ea însăși, și mama mea oferind lumii prin, aș spune chiar aș aduce în discuție, sacrificiul personal. Dacă pentru mama nu era mare lucru să iasă nemachiată din casă, pentru bunica mea, bunica spunea chiar și înainte de cutremur, poți să-ți pui o cremă repede pe față și să ieși înainte de cutremur, mă rog, în cazul unui cutremur. Da. Deci ăsta a fost tabloul în care eu am crescut. Eu m-am născut ca un copil ce ar fi putut ușor fi considerat handicapat, pentru că m-am născut cu o pată pe ochiul stâng, nu am văzut niciodată cu ochiul stâng și mi-a fost știrbită frumusețea. Am crezut multă vreme că nu sunt frumoasă. Și vedeam femei frumoase care spuneau frumusețea nu mă ajută cu nimic, iar eu din papucii copilei de atunci, din anii adolescenței, spuneam dacă eu aș fi frumoasă, eu aș face o să mă ajute. În fiecare zi am acest gând și în fiecare zi simt că frumusețea mă ajută. Atunci când am de depus un dosar în primărie, atunci când ești onestă și sunt recunoscătoare, da, că spui lucrurilor așa pe mine, de deschis pe nume. Pe mine frumusețea mă ajută. Și mi se spune mai des ești frumoasă decât ești deșteaptă. Dar și cum te face asta să te simți? Echilibrată. Echilibrată. Eu îți spun că e și frumoasă și deșteaptă și atunci sunt sigură că și sunt sigură că spun adevărul. Dar vreau să-ți spun de ce mă face să mă simt echilibrată. Pentru că sunt o femeie frumoasă și pot să spun asta cu seninătate, pentru că frumusețea mea nu mai vine din comparație, vine din felul în care mă simt cu mine. Îmi ofer îngrijire. Pentru mine e un terapeut bun acidul hialuronic.
își face treaba. Își face treaba în produsele relația pe noastră care le folosim. Este una pe plus, e una câștigătoare pentru mine. Și având în vedere că îmi simt această frumusețe când mă trezesc lângă bărbatul meu și el îmi spune așa într-o doară, ești frumoasă astăzi. Când mă îmbrățișează fetița mea și îmi spune, mama, îmi doresc și eu să fiu frumoasă ca tine. Este o putere pe care mi-o iau nu din faptul că cineva îmi recunoaște niște însușiri fizice, ci din faptul că în acest ești frumoasă, ei recunosc ceea ce eu sunt, dar și ceea ce eu fac pentru mine. Și din puterea asta îmi vin idei. Din puterea asta pășesc, merg pe stradă. Din puterea asta uneori se întâmplă să am parte de mici gesturi de curtoazie, de delicatețe, de eleganță, pe care mi le iau ca la jocuri, știi? Când primești o superputere, când primești un bănuț de aur, când primești un diamant, așa mi le iau. Iar această frumusețe o duc în felul în care lucrez cu oamenii, o duc la Muza, atelierul, centrul de meditație pe care l-am deschis în Cluj recent și în care produsele Farmec sunt nelipsite. Pe oglinda din baia de la Muza scrie, Muza are Farmec, la propriu are Farmec. Da. Deci îmi iau această putere și poate că dacă n-aș fi avut acest tablou și n-aș fi trăit între bunica mea și mama mea, poate n-aș fi știut să profit de frumusețe. Dar simt că fac asta. Foarte bine că faci asta și cred că trebuie să ne așezăm cu multă seninătate și cu multă naturalețe în frumusețea noastră. E un drept al nostru așa de natural, așa de frumos și de la îndemână, să fim mândre de ceea ce suntem și să ne îngrijim. Să ne îngrijim, să folosim o cremă bună, un parfum bun, un produs care ne îngrijește părul și ne face să ne simțim bine atunci când fluturăm capul. E prima terapie pe care o facem cu noi. E prima declarație de dragoste. Față de noi însene, nu? Da. Și asta, se vorbește mult despre a reuși să ne iubim pe noi, pe noi înșine toți, fie că suntem femei sau bărbați, și abia apoi să așteptăm iubirea celorlalți. Chiar dacă nu înțelegem bine asta, cred că trebuie să învățăm și psihologii să ne explice de ce trebuie să ne iubim mai întâi pe noi ca să putem avea parte de iubirea celorlalți. Să știi că din nou mă întorc și mă bucur că reușesc să mi-aduc aminte eu din experiența mea de viață când am învățat această onorare de sine. Bunica mea m-a învățat, n-am învățat-o de la psihologie, am învățat-o de la o femeie care avea simțul acesta al trăirii în ea însăși. Și bunica îmi spunea, atunci când te pui seara în fața oglinzii și îți sperii părul, îți dai cu crema pe care ți-o întinzi pe față, pe corp, îți simți ce ai acumulat tu, ce ai adunat în ziua aia. Pentru că dacă în ziua aia ai plâns, o să dai mai multă atenție tenului tău, să nu se mai vadă. Dar e și un proces în care poate gestionezi diferite emoțiile pe care le-ai adunat peste zi. Chiar astăzi asta fac. În fiecare zi îmi fac singură masajul. Am gama aceasta foarte bună de Echilibrium. La Echilibrium, da, care pentru mine este extraordinară. Îmi fac singură masajul, îmi aplic singură gomajul, îmi pun singură masca pentru corp și stau eu cu mine câteva zeci de minute în baie, în dormitor. E timpul pentru mine. Sigur că folosesc pretextul acesta, mă duc să-mi pun masca, mă duc să-mi fac masajul, dar este timpul pentru mine în care îmi dau seama de ce gândurile mele sunt astea, de ce sunt acum... De ce am fost astăzi nedreaptă sau de ce m-am simțit nedreaptă? Ori de atât sau de nedreptățită multe lucruri, uneori, sau nedreptățită, da, dăm, da? De multe ori dăm vina pe ceilalți sau chiar
cumva s-a întâmplat ceva și ceilalți ne-au... această igienă mentală, odată cu igiena, să zic așa, de fapt, odată cu ritualul de frumusețe. Acest ritual de frumusețe, multe dintre noi nu ni-l permitem. Nu ni-l permitem pentru că avem poate 50 de ani, copiii mari pentru care, pe care în continuare îi susținem, avem o casă de îngrijit, avem multe lucruri de făcut. Ce vreau să spun e că avem multe explicații pe care poate le folosim ca scuze, poate. Dar până când nu găsim în noi dorința de a desface, a desface plasticul, a desface cutia, a scoate crema, a simți textura ei pe piele. Deci până nu simțim imboldul acesta, nu o facem. Și uneori, imboldul vine dintr-o vitrină frumoasă și din chemarea... Astăzi fac ceva pentru mine, poate astăzi doar îmi cumpăr crema și abia peste 2 zile reușesc să o folosesc. Poate peste 3 îmi dau seama că îmi sunt bune minutele alea în care fac ceva pentru mine. Și într-o săptămână, într-o lună, ajuns și mă trezesc că am un ritual de frumusețe, un propriu ritual de frumusețe, care înseamnă, cum spuneam, atât de mult, nu doar aplicarea unui produs de frumusețe. Deci sunt bune ritualurile în viețile noastre? Oricând ne decidem să le începem. Putem să le începem la 70 de ani. Pentru că vorbești despre vârste, aș vrea să te întreb, ești mama unei fetițe, a lui Bris, ce înveți pe Bris despre frumusețe? Sunt sigură că fiecare mamă simte nevoia să învețe ceva pe fata ei despre frumusețe, ca despre toate celelalte lucruri esențiale ale vieții, și primește și întrebări de la fetele ei. Știu și eu că am 2 fete, una mai mare și una mai mică. Spune-mi tu. Amândouă care frumoase. Care te învață și ele despre frumusețe și completează cu cele mai înveți tu. Așa. Ce înveți tu pe Bris? În primul rând... Lecția aceasta am învățat-o de când eram micuță. Lecția. Am avut discuția aceasta că ni s-a dat un păr frumos, ni s-a dat un ten frumos, ni s-a dat poate ni s-a dat o armonie a trupului. Nu ne-am făcut-o noi. Nu ne-am construit-o noi. Nu este meritul nostru. Ni s-a dat. Ni s-a dat un fel în care vedem lucrurile, o personalitate. Ni s-au mai dat niște părinți, un mediu care ne-o modelează. Nu este meritul nostru. Sunt câteva lucruri care ni s-au dat și meritul nostru este ce facem cu ele. Frumusețea e un aliat. Eu am această credință că frumusețea e un aliat. Dar frumusețea este în noi toți. Până când nu facem ceva cu asta, putem să ne simțim urâți, chiar dacă ceilalți ne văd frumoși. Nu ne servește la nimic dacă noi ne simțim urâți. Și atunci, asta a fost prima noastră discuție despre frumusețe, cum că e ceva ce avem de onorat. Onorăm darul care ni s-a adus, aducând frumusețe frumuseții. Adică punând-o în slujba celor din familia noastră, prietenilor noștri, proiectelor noastre, ideilor noastre, lumii în care trăim până la urmă, pentru că fiecare avem diferite misiuni. Și apoi învăț lucruri practice. Produsele acelea albastru cu portocaliu din magazinul Farmec sunt toate la ea în baie. Și le are... aceste produse pentru adolescenți le are și știe să le folosească și știe și importanța folosirii ei și, bineînțeles, și vede rezultatele atunci când își studiază ritualul de frumusețe. Pentru că deja, iată, are un ritual de frumusețe. E minunat să ne construim ritualuri încă de la cele mai fragede vârste, în orice domeniu, nu doar al frumuseții.
ritualuri ale bunăstării, ale răsfățului, ale bucuriei noastre de fiecare zi. Cred că e extraordinar să ne permitem să avem rutina noastră, cum spuneam eu, într-o carte splendida banalitate a fiecărei zile, pe care o alcătuim din pași pe care știm cumva dinainte. E minunat să ne permitem să ne construim ritualurile noastre și în frumusețe și în toate celelalte bucurii ale vieții. Se schimbă însă lucrurile pentru noi de la o etapă la alta. De un fel de îngrijire avem nevoie în adolescență și de altul în prima tinerețe și de un cu totul și cu totul altul atunci când au apărut deja niște riduri, când deja am încărunțit, când deja ni s-a schimbat imaginea, nu? Cum gestionăm asta? Eu regret de multe ori când văd femei alături de mine care simt trecerea prin vârste ca pe o povară sau ca pe o rușine uneori. Spui, nu mă regăsesc, unde e chipul meu de altă dată, unde e frumusețea mea de altă dată. Cred că în tinerețe, așa, până la într-o vreme, simțim că ni se cuvine frumusețea, vitalitatea, sănătatea și ești atât de sigur pe ele, încât nu ne putem imagina că vor dispărea vreodată. Nu ne putem imagina și totuși se întâmplă aceste transformări. Și ne trezim așa pe la 35, 40, fiecare cât de norocoasă este, că se schimbă ceva. Metabolism, îi spunem. Se schimbă ritmul corpului nostru. Se schimbă ritmul emoțiilor noastre. Apare un rid. Și deodată lucrurile pe care le făceam cu ușurință, adică faptul că puteam doar să punem o cremă și atât, acum mai aduce ceva acest ritual. Și iată, povesteam de aceste momente aniversare, când pot să fie, da, când împlinim o vârstă, sau pot să fie când realizăm, acum nu mai este suficient doar să folosesc o cremă, sau să alerg doar 10 minute o dată pe lună. Acum e nevoie de mai mult. Și vine momentul în care ne întrebăm, ce mi se întâmplă? Și răspunsul e evident, simțim fără să ne întrebăm. Înaintăm în vârstă, corpul nostru, mintea noastră capătă experiență. Îmbătrânim, ne spunem. Și ne spunem cu atât de dur uneori lucrurile, cum nu le-am spune niciodată niciunui dușman, ne zicem, îmbătrânesc, ești o babă. Ne uităm la noi în oglindă și zicem, ai încărunțit, arăți ca o babă. De ce suntem așa de nemiloși cu noi înșine? Exact cum spui, niciunui dușman nu i-am vorbit așa cum ne vorbim nouă. Când cu adevărat, când vedem o femeie la 90 de ani, 80, 100 de ani, ne uităm la ea și o cuprindem cu toată frumusețea noastră, recunoscând-o în frumusețea ei și spunem, maică sau bunică sau tanti, ce bine sunteți și ce frumoasă sunteți. Și o să, poate deja cei care ne urmăresc și poate și tu ai avut experiența asta, că baba, în ghilimele, ne spune o vorbă de duh. Poate chiar ne spune ceva de genul, știu, păi sigur că am făcut nu știu ce. Și de multe ori m-am gândit, oare ne putem recunoaște în frumusețea noastră, în măreția noastră, în devenirea noastră? Doar atunci, doar spre capătul vieții, putem să realizăm că le avem pe toate? Și ce ne face oare să pierdem această conștientizare din vedere când ne raportăm la realizările și realitatea noastră doar prin prisma mai multor fire albe în cap sau mai multor riduri sau unui metabolism tot mai lent cu trecerea vârstei? Și cred că când fetișcana aia de mult
are ceva să ne reproșeze nouă femeilor de acum, când tânăra mamă poate are ceva să reproșeze actualei bunici, simțim mai dur îmbătrânirea. Simțim mai greu trecerea anilor și înaintarea în vârstă. Pentru că simțim poate că înaintăm în eșec. Că perpetuăm o decizie mai puțin înțeleaptă. Și mergem înainte într-o emoție pe care o contrazicem în noi, dar în care totuși rămânem. Nu cred că avem puterea de a ne experimenta vârsta, de a ne bucura de frumusețea noastră, de vârsta noastră. Să zicem, am 50 de minunați și frumoși ani. Până când nu îmbrățișăm toate vârstele de până atunci, cu toate greșelile, eșecurile, și trăirile femeilor pe care le-am experimentat până atunci. Deci tu propui ca leac anti-îmbătrânire împăcarea noastră cu ceea ce am trăit. Dacă trăim în împlinire, dacă suntem bucuroase de ce am trăit, nu negând ceea ce a fost până acum, nu o să îmbătrânim niciodată, de fapt, nu? Ci doar o să adăugăm noi bucurii, noi experiențe și motive de mândrie. Deci eu o să privesc către fata din urmă fără să-mi fie rușine, fără să mă simt vinovată față de ea. O să spun, eu te-am adus până aici, am mers împreună și uite-te ce lucruri extraordinare am făcut. Să știi că cred că nu îmbătrânim cu adevărat niciodată atâta timp cât fiicele noastre, nepoatele noastre, femeile care vin după noi ne aduc în discuție. Așa cum eu onorez memoria bunicii mele pentru că am avut atât de mult de învățat și îi trăiesc în continuare experiența. Cum ar putea ea să îmbătrânească? Și mi-e greu să-mi imaginez că să mi te imaginez pe tine vreodată îmbătrânind când atâtea femei citesc cărțile tale, se recunosc în poveștile tale, în experiențele tale. Din cărțile și poveștile pe care le aduci, cum am putea îmbătrâni vreodată? Și totuși, noi, în oglinda aceea de care vorbeam, ne vedem deseori niște babe. Facem niște glume, nu tocmai bune despre noi înșine atunci când suntem în familie, printre prieteni. Fiindcă nu ne iubim suficient, fiindcă n-am învățat să ne respectăm și să ne prețuim și să ne arătăm cu mândrie frumusețea lumii. Dar asta o să se schimbe. Se schimbă vremurile, suntem tot mai deschiși și către propria cunoaștere. Oamenii merg la psiholog, oamenii fac terapie, oamenii sunt deschiși către spiritualitate, oamenii știu că sunt fragmente de divinitate. Nu ne mai tratăm cu disprețul acela perpetuat din epocile neștiinței și necunoașterii și ale întunericului, indiferent cum am privit acest întuneric, el ascunzând educația, indiferent ce formă de educație. Eu cred că asta se va schimba. Ne vom prețui și ne vom iubi și de aici asta se va revărsa sub formă de frumusețe asupra lumii. Eu nu o să mă mai judec niciodată. Sunt frumoasă. Deci după discuția pe care noi o avem, mă simt mai frumoasă ca niciodată. Și totuși până când nu ajungem să avem ocazia unui dialog, a unei alte perspective, credem și tindem să ducem frumusețea din exterior și în interior. Dacă spunem des că frumusețea din interior se vede și în exterior și se întâmplă fiecăruia și fiecăruia dintre noi să găsim o persoană armonioasă, calmă, bună, care radiază fericire și să o vedem frumoasă indiferent de înfățișarea ei. E o experiență pe care am trăit-o cu toții. Cu toate acestea, aceeași noi recunoaștem uneori lipsa frumuseții în persoanele aparent frumoase. Deci frumusețea asta poate fi purtată dinăuntru în afară, dar nu merge invers. Și ce vreau să spun cu asta este că dacă îmi pun minunăția asta de cremă pe corp
cu scopul de... și nu conștientizez ceea ce mi se întâmplă. Nu mă bucur că am un produs bun pe care l-am ales eu, pentru că eu merit un produs bun. Și mi-l pun cu bucuria că îmi pot mișca mâinile și că pot eu să fac asta pe fața mea, care astăzi a râs, dar ieri a plâns și totuși o mângâi și o, îi sunt recunoscătoare și îmi sunt recunoscătoare că le-am trăit pe astea toate. Dacă o fac doar din dovedire, fără să conștientizez procesul, s-ar putea să nu fie suficient. Și iată cum frumusețea trupului vine odată cu frumusețea gestului, cu eleganța, cu frumusețea vieții. Da. Și cred că acest proces poate fi început și la 70 de ani, cum spuneam. Nu cred că e vreodată ceasul al 12-lea. Chiar nu cred că e vreodată prea târziu să încep să fiu frumoasă, să începem să fim frumoși. Eu cred că uneori, totuși, frumusețea poate veni și din afară, înăuntru, când, exact cum spui, când suntem în echilibru, când conștientizăm lucrurile, când găsim noi relația aceea bună între ce e în afară și ce e înăuntru. Ni se întâmplă tuturor să, cum să zic, să ne dea o stare atât de bună când suntem îngrijite, când știm că e catifelată pielea noastră și când știm că mirosim frumos și că suntem răsfățate și că ne-am permis să ne îmbrăcăm cu ceva frumos, să ne machiem cu ceva bun și că un machiaj bun ne accentuează trăsăturile frumuseții. Și atunci parcă asta ne dă și o strălucire interioară, doar să găsim noi echilibrul ăsta grozav între înăuntru și afară, între ce e în noi și ce e în ceilalți și între cum privim noi lumea și cum ne întâlnim privirea cu aceluilalt, nu? Spunem și asta, că frumusețea e în ochii privitorului. Depinde cum se întâlnesc privirile noastre, cu câtă iubire. Așa este, și să știi că întăresc perspectiva ta, pentru că ideea mea sub nicio formă nu o contrazice pe a ta. Eu cred că ele vin împreună și sunt direcții ale aceluiași sens. Uite, chiar am o experiență recentă din cabinet, când o doamnă frumoasă, ca expresie a vieții, prin gesturi, prin emoții, a suferit de o boală grea, depresia. Depresia îți șterge cel mai frumos portret despre tine, te face să vezi pe altcineva în oglindă în locul tău, îți înfundă urechile când primești un compliment. Și trecând prin acest episod de viață, a reușit să îl depășească și prin ritualul de frumusețe. Deși nu-i venea să facă asta în nicio dimineață, se îmbrăca frumos, se machia, se aranja și pornea în tristețe, pentru că un depresiv simte nu că pornește în viață, nu că pornește într-o nouă experiență pe care ziua o aduce, ci că continuă tristețea, de unde a lăsat-o aseară, că azi noapte, când s-a culcat, poate chiar la o oră mică a nopții, dar pornea frumoasă. A auzit odată, a auzit de două ori, a auzit de 100 de ori câte un compliment. S-a văzut în câte o vitrină, în câte o oglinduță și mintea a recunoscut frumusețea. Și încet, încet s-a adâncit în ea ideea, emoția frumuseții, care, bineînțeles că era mai mult decât un ochi, o sprânceană definită, o geană alungită cu un rimel, o buză frumos conturată. Era începuse să devină chef de viață, chef de a se arăta. Și asta este o experiență recentă pe care am trăit-o. Și deci, confirmă ceea ce tu spui. Emoția frumuseții, da, poate fi salvatoare, poate fi vindecătoare.
ne găsim echilibrul în frumusețe uneori când nu bănuim asta. E minunat, pur și simplu e minunat, pentru că nu e deloc greu până la urmă. Nu e ceva complicat. Exact. Să credem în frumusețea noastră și să-i acordăm atenția aceea de care are nevoie. Sunt ritualuri simplu de făcut, nu e nimic complicat. Sunt produse minunate pe care le avem la îndemână, care au prețuri accesibile, extrem de bine echilibrate, cu valoarea lor grozavă și cu ingredientele lor atât de moderne și atât de eficiente. Merităm stropul ăsta de răsfăț, pentru că răsplata va fi cu mult, cu mult mai mare decât o piele netedă și catifelată. Se va reverbera înăuntrul nostru. Asta e minunat, să știm și să le spunem celor care ne urmăresc. Și dincolo de acest raport extraordinar în beneficiul nostru, al calității produselor, al înțelepciunii ingredientelor, îmi vine să zic, știi? Da. Dincolo de asta, e o mare bucurie, satisfacție, mândrie să folosești un produs românesc. Și aici o să extind un pic. Nu e doar vorba de mândria națională, ci e, până la urmă, o regăsire în femeia de lângă tine, în femeia, cum ai văzut, ne amintim bunicile, mamele, dar ne uităm și în față la fiicele noastre și parcă e frumusețea de pe pământul meu, frumusețea care îmi vine din pământul meu. Și poate sunt prea romantică sau idealistă când spun asta, dar e în inima mea de fiecare dată când regăsesc produsele Gerovital, produsele Farmec, în general, într-o țară străină. Parcă ar scrie Georgiana pe el, știi? Așa bucurie am, așa îmi recunosc pământul, îmi recunosc neamul, îmi recunosc sora și surorile în legătura asta pe care o avem cu ritualul nostru de frumusețe. Într-adevăr, și sunt lucrurile acestea care ne țin în valoarea asta clasică. Gama chiar se numește Gerovital H3 Classic. Classic, ceea ce e clasic e mereu actual, e mereu elegant, e mereu frumos, e mereu modern. Noi avem înglobate toate aceste valori și în produsele noastre, dar și mai ales în felul în care noi le privim și ne așezăm în frumusețea noastră, care trece prin anii noștri. Trece prin vârstele noastre, trece prin înțelepciunea noastră și noi învățăm să rămânem așa, clasice și frumoase și elegante și mereu tinere. Nu mi este teamă să spun asta. Într-un interviu pe care l-am făcut mai demult cu Nadia Comăneci, ea mi-a spus, fără nicio ezitare, noi nu vom fi bătrâni. Vorbea despre ea și despre soțul ei. A spus, noi nu vom fi bătrâni. A fi bătrân înseamnă a avea tot felul de neputințe, de urățenii, de renunțări. Noi nu vom fi niciodată bătrâni, pentru că ne vom menține în tot ceea ce înseamnă frumusețea noastră, agilitatea noastră, starea noastră de bine. Nici noi nu vom fi bătrâne niciodată. Știu sigur lucrul acesta. Eu nu voi fi bătrână, nici tu nu vei fi și nici cei care ne urmăresc și cred în lucrurile pe care le dăm mai departe în ritualurile de frumusețe și în cele de fericire și în cele de căutare a iubirii din noi, a faptului că noi credem că marea dragoste există. Nu îmbătrânim. Știi de ce cred că nu voi îmbătrâni? Pentru că e un exercițiu constant cu mine de a nu fi niciodată comodă. Îți spun sincer că nu aleg pantofii ăi mai comozi. Sigur, aleg să mă simt bine într-un pantof cu toc, dar nu aleg ușorul, comodul, confortabilul și cred că prin asta și mai departe, și la 50 de ani, și la 60 de ani,
nu voi alege tot aceeași ciorbă să o prepar în fiecare săptămână și să spun, e suficientă doar crema asta, nu mai trebuie să le folosesc și pe astea. E o alegere pe care o povestesc deseori cu fiica mea, de cum să ne bucurăm de tot ceea ce experimentăm și de devenirea noastră. Eu vorbesc deseori eu cu mine și îmi spun, bravo, fată dragă, îmi spun des, bravo, soro, dar acum hai să vedem ce se mai poate construi, ce mai putem deveni. Hai să ieșim din comoditatea asta. Este chiar regula celor 24 de ore. Pe care noi avem în familia noastră. Se întâmplă ceva groaznic, avem 24 de ore să ne dăm cu fundul de pământ. Să plângem, să ne simțim nedreptățiți, să blestemăm, să aducem, să ne înfuriem. Se întâmplă ceva minunat, avem 24 de ore să sărbătorim. Apoi ieșim din acea comoditate. Pentru că zona de confort pe care în care chiar mă simt confortabilă, este aceasta a explorării. Da, astăzi sunt frumoasă și sunt împăcată cu mine și cu alegerile mele. Și mâine, din toate resursele pe care astăzi le am, merg să văd ce poate fi mai departe. Deci ne ține tineri dorința asta de a explora și de a experimenta în orice domeniu? Sunt convinsă că da, nu întâmplător această psihologie pozitivă despre care astăzi vorbim sau noua mentalitate a generației de astăzi este a învăța continuu câte ceva. E minunat să ne uităm noi, femeile de 40, 50 de ani, 60 de ani, la femeile de 20, 30 de ani care astăzi ne spun încetează compromisul, că nu-ți va mulțumi nimeni. Sau ne spun, mergi și învață în fiecare zi ceva nou, pentru că n-ai cum să ieși din uz vreodată. Sigur că mi-e mai ușor să mă simt bătrână când mă simt nefolositoare, mă simt ieșită din exprimarea vieții, din mentalitatea noului. Dar învățând ceva și făcând ceva nou, din perioadă în perioadă, lucrul acesta mi-aduce un suflu nou. Mă înviorează. Și atunci, poate că prietenul meu, acidul hialuronic, în continuare el va ști că are o treabă secretă să astupe și să îndrepte și să catifeleze. Dar vom lucra împreună, n-o să văd niciodată că nu funcționează elasticitatea pielii mele, pentru că funcționează elasticitatea minții mele. Iar asta mereu va recunoaște înaintarea, va recunoaște progresul, va recunoaște tinerețea și viața, pentru că ne speriem bătrânirea de teama că se termină viața, nu? Însă când creăm o rețetă nouă, un roman nou, un cerc de lectură căruia ne alăturăm, o prietenie nouă, o iubire nouă. Asta mă abonează constant la viață. Mă ține constant în viață. Și cum pot îmbătrâni atunci? Ai spus o iubire nouă. Nu există vârstă prea mare ca să ne îndrăgostim și cred eu, chiar scriam undeva, cred că pe blog sau într-o carte, că nu există nimic altceva care să ne aducă o stare de renovare ca o iubire în ceea ce privește frumusețea noastră. Ne îndrăgostim și dintr-o dată ne privim în oglindă cu ochi care vor să readucă frumusețea. Deci hai să ne îndrăgostim din nou, fie și de o idee, de un proiect, de o nouă pasiune, de un nou hobby pe care îl găsim și îl aducem în viața noastră, dacă nu de o altă persoană, da. De un nou el sau de o nouă ea, în cazul celor care își caută perechea, pentru că asta va aduce o renovare frumuseții noastre, o să ne dorim să arătăm bine, o să ne regăsim puterea de a ne intra în formă, de a fi sportivi, agili, de spontani. Ce nu? Spontani. Și se întâmplă un lucru
îmi venea să-ți spun, hai să fim cinstite și mă gândeam, hai să recunoaștem și poate să își recunoască și cei care ne privesc un adevăr care e în noi. Prietenul nostru, acidul hialuronic, ne face să arătăm mai tinere decât în buletin. Se întâmplă de atât de multe ori să spun unei femei, cum ai atâția ani, că eu ți-aș fi dat cu 10 mai puțin? Și mi se întâmplă și mie uneori ca alții să-mi spună, am văzut că ai o fiică mare, dar nu m-aș fi gândit că ai copii. Și asta ne face mai îndrăgostibile. Jonglez cu limba română. Cum spune Dan Teodorescu, iubibile. Mai iubibile. Iubibile, da, adorabile, da. Are el un și, cântec drăguț. Și iată cum, prin ecuația asta, e imposibil să se termine vreodată șansele noastre de a iubi, de a ne îndrăgosti, de a simți că suntem iubite. Și că suntem frumoase. Da, și că suntem frumoase. Că, dincolo de un chip frumos, oamenii se îndrăgostesc de noi și noi ne îndrăgostim de oameni și vorbesc aici de îndrăgostirea aceea, de recunoașterea tinereții, a vieții, a spontaneității și a bucuriei de viață în celălalt. Poți să te îndrăgostești de un om, indiferent că e femeie sau că e bărbat, te îndrăgostești de vivacitatea lui. Și e imposibil să se termine vreodată șirul îndrăgostirilor. Păi să nu se termine, să nu se termine niciodată. Fie să fie continuu și infinit. Da, și în felul acesta frumusețea noastră să nu se termine niciodată. Doar conversația noastră se apropie de sfârșit. Minunatele noastre Classic Talks, în care dezbatem curajos teme legate de lucrurile care contează cu adevărat, de frumusețe, de fericire, de bucuria de viață, de ceea ce înseamnă a aduce eleganța în viața noastră. Sunt lucruri care sunt însemnate pentru noi pentru a ne găsi acest echilibru. Georgiana Spătaru, invitata acestei întâlniri, spune-ne un îndemn de final ca să rămânem în starea aceasta de bucurie și de frumusețe și de curaj atunci când privim către vârstele devenirii noastre și ale frumuseții noastre. Cred că ne putem întâmpina vârstele, experiențele, dezamăgirile și iubirile mult mai echilibrat dacă în fiecare seară ne demachem. Dacă în fiecare dimineață ne punem crema hidratantă, există șanse, cum zice fiica mea, să fim cu un minut mai fericite și cu un minut mai bine cu noi, indiferent de ce ne aduce viața, pentru că viața ne aduce de toate. Dar ce facem noi și cum întâmpinăm noi și cum pregătim noi binele și lecția care urmează, e doar o alegere personală. Îmi place că ai amintit de demachiere și ca gest concret, dar cu siguranță și ca metaforă. În fiecare seară dăm jos lucrurile care s-au așezat cumva pe sufletul nostru, care ne-a obosit poate, așa cum curățăm pielea, pentru că e important în ritualul acesta al frumuseții să dormim cu pielea curată și hidratată și cu o cremă bună de noapte, așa facem și cu gândurile noastre, e minunat. Și cu adevărat, gândește-te cum te trezești dimineața când vezi în oglindă un chip ponegrit cu machiajul de ieri. Da, așa ne-am trezit și cu stările. Ce emoție îți dă și spui că e doar un detaliu, dar e o emoție care, din care generezi decizia zilei care începe. Să ne începem fiecare zi în curățenie, cu un chip curat și cu un suflet curățat de emoțiile care nu ne-au folosit de ieri. E un sfat foarte bun, e tot un exercițiu de fericire, așa este, invest tu mereu, Georgiana Spătaru. Îți mulțumesc mult pentru conversația noastră. Sunt Alice Năstase Buciuta. Am avut parte de cadrul acesta minunat al magazinului Farmec din Cluj-Napoca, în locul atât de drag
drag al nostru. Și care este acasă. Care este acasă pentru Georgiana Spătaru și pentru mulți dintre dumneavoastră și care poate fi acasă pentru noi toți ca liman al frumuseții și al bucuriei. Vă mulțumesc foarte mult! La revedere! La revedere, Georgie! La revedere, dragă mea!